Dragilor, în ajunul nașterii Domnului, fără pretenția de a epuiza o temă atât de profundă și cu atât de multe implicații, vă pun la suflet un gând sub forma unei mici povestiri în două acte. În secolul al IV-lea, undeva în Egipt, unul dintre cei mai de seamă sfinți ai bisericii aștepta marele praznic al nașterii Domnului, contemplând la măreția actului de smerenie făcut de Dumnezeu pentru om, întruparea sa. Din acest motiv, tânărul și controversatul episcop Sfântul Atanasie al Alexandriei, cu deosebită dragoste pastorală, scria despre marea taină a nașterii Domnului că Dumnezeu s-a făcut om pentru ca umanitatea să se poată îndumnezei. Așadar, pe măsură ce ne apropiem de ziua cea mare a praznicului, suntem puși în situația de a ne reaminti una dintre cele mai profunde și complexe, dar și frumoase taine care stau la baza credinței noastre, taina întrupării lui Dumnezeu. Ei bine, pe când tânărul episcop al Alexandriei contempla la acestea, undeva mai departe, în Orient, la câteva sute de kilometri distanță de Ierusalim, o altă personalitate emblematică a vieții creștinismului timpuriu, Sfântul Efrem Sirul, care la rândul său aștepta și contempla la măreția tainei întrupării, a compus unul dintre cele mai frumoase și profunde imne pe care biserica le-a auzit vreodată. Acesta scria: care maică ar îndrăzni să vorbească fiului ei ca în rugăciune, să vorbească nădejdii maicii sale ca unui Dumnezeu, iar pruncul și fiul ei iubit ca unui om? În frica și iubire se cuvine maicii tale să stea înaintea ta. Tu ești fiul ziditorului care te asemeni tatălui tău. Făcătorul și-a făcut în pântece trup curat, s-a îmbrăcat în el, a ieșit și a îmbrăcat cu slavă slăbiciunea noastră prin mila pe care a adus-o de la tatăl său. Cine a mai văzut un prunc mai bătrân decât mama sa? Cel vechi a intrat și s-a făcut mai tânăr decât ea, nou născut a ieșit din ea și a crescut cu laptele ei. A intrat și s-a micșorat în ea, a ieșit și a crescut prin ea. Minune mare! Tâlcuirea acestei mari taine atât de frumoase, expusă de acești doi sfinți, ne este oferită de același episcop al Alexandriei, Sfântul Atanasie, care într-o epistolă de ale sale scria: acesta este harul Domnului și acestea sunt căile prin care îi înnoiește pe fiii oamenilor, căci a suferit pentru a elibera de suferință pe cei ce suferă pentru el. El s-a pogorât pentru a ne ridica pe noi, a luat asupra sa să fie născut pentru ca noi să-l iubim pe el, care era fără de început. A luat firea noastră stricătoare ca această fire stricătoare să se poată face nemuritoare. S-a făcut slab pentru noi, ca noi să ne ridicăm cu putere. A coborât la moarte astfel încât să ne poată dărui nemuririi și viața cea fără de moarte. În cele din urmă, el a devenit om pentru ca noi, cei ce murim ca oameni, să trăim din nou și ca moartea să nu domnească peste noi. În întreaga creștinătate, nașterea Domnului, sau dacă doriți, Crăciunul, este una dintre cele mai prețuite și bogate în tradiții sărbători. În bisericile ortodoxe, tradițiile legate de acest mare praznic parcă sunt mai bogate, mai profunde și mai pline de semnificații decât în alte zone ale creștinismului. În acest sens, aducem în discuție, ca exemplu, colindele cu mesaj teologic, gătitul diverselor feluri de mâncare specifice acestei perioade sau chiar și purtarea unui anumit tip de îmbrăcăminte. Toate acestea se reunesc în sânul familiilor și creează o frumoasă sărbătoare ce bucură toate simțurile. După cum știm cu toții, nașterea lui Hristos a fost întotdeauna sărbătorită și cântată de creștini într-un fel sau altul, fiind esențială identității noastre creștine. Cu toate acestea, trebuie avut în vedere un aspect pe care adesea îl trecem cu vederea. Cuvântul lui Dumnezeu, în vremurile de demult ale vechiului legământ, s-a făcut cunoscut fie ca un înger al Domnului, fie sub forma rugului aprins, dar, acum aproximativ 2000 de ani, el a devenit unul dintre noi. Nu doar ca un bărbat coborât din rai, ci în smerenie Dumnezeu s-a născut dintr-o femeie și a venit la noi ca un prunc mic, fără nici măcar a putea rosti un cuvânt. Acesta este unul dintre aspectele centrale pe care le putem observa atunci când privim icoana nașterii Domnului. Iar în jurul acestui eveniment istoric, iconografia reunește o serie de alte tradiții și evenimente conexe. Reprezentarea canonică din punct de vedere iconografic a praznicului nașterii Domnului, cu mici variații, datează din jurul secolului al XV-lea, bazându-se pe surse mult mai vechi, profețiile Vechiului Testament, relatări din paginile Noului Testament și narațiunile apocrife despre viața Sfintei Fecioare Maria. Există de asemenea reprezentări anterioare. Există o icoană a nașterii Domnului de pe muntele Sinai care datează din secolul al VII-lea. La o privire atentă, analitică a icoanei putem observa
Pruncul Hristos și mama sa se află într-o peșteră înconjurată de pietre ascuțite, inospitaliere. Acestea reflectă lumea crudă în care s-a născut Isus. Textele evanghelice consemnează că Iosif și Maria nu au putut găsi găzduire când au venit să ia parte la recensământul de la Betleem și astfel, pruncul Iisus a trebuit să fie așezat într-o ieslă, în locul de unde se hrănește un animal. În mod obișnuit, animalele nu erau adăpostite în hambare de lemn, ci în peșteri și adâncituri din dealuri. De aceea, în icoană, grajdul este de fapt o peșteră. Tot în reprezentarea iconografică vedem cum, pe cer, este o stea care trimite în jos către pruncul Iisus o singură rază. Această stea este urmată de magi, înțelepții persani din Orient, care poartă darul pentru Hristos. Aceștia pot fi zăriți în depărtare, fiind încă în călătorie. Dominând cerul, mulțime de îngeri aduc vestea fericită a nașterii Mântuitorului în întreaga lume. În dreapta păstorii sunt primii cărora li s-a dat vestea cea bună a nașterii lui Isus. În afară de mama sa și de dreptul Iosif, singura companie primele ore ale vieții sale pământești este un bou și un măgar. Aceasta este smerenia întrupării lui Dumnezeu pe pământ. Familiaritatea poveștii și a elementelor specifice ce sunt legate de momentul nașterii Domnului, pruncul înfășat și așezat într-o iesle, boul și măgarul aflându-se lângă el, păstorii care își păzeau turmele noaptea, nu sunt în niciun caz uitate în cântările liturgice ortodoxe premergătoare acestei zile, din ziua praznicului și de după ziua de 25 decembrie până la odovania praznicului. Cu toate acestea, punctul central, elementul care prezintă cel mai mare interes este altul. Nu în aceste detalii pitorești, oricât de emoționante ar fi ele, nici măcar în natura umană a pruncului Isus, ci mai degrabă în unirea paradoxală a umanității cu divinitatea, se identifică de fapt centralitatea praznicului. Pentru noi, creștinii ortodoxi, semnificația reală și esențială a Crăciunului este că acest prunc, acest nou născut, este Dumnezeul preetern, care acum devine complet uman, fără a înceta să fie ceea ce este El, a doua persoană a Sfintei Treimi. Cu acest gând, vă doresc un praznic binecuvântat și smerenia pruncului Iisus să își găsească loc în sufletele noastre ale tuturor.